Hei, salutare, dragi prieteni! Numele meu este Alia Back in Life și astăzi fac un anunț în care vă spun de ce nu mai postați, de ce nu mai fac colaborări. Deci, să nu mai pierdem timpul și să începem. Bun. Eu nu mai fac colaborări pentru că Ioana Vachin nu mai vrea și nu mă deranjează asta. Nu mai fac colaborări cu Ioana. Am spus că nu voi mai face colaborări cu nimeni, dar asta e doar pentru o perioadă. Voi posta și oricum, în continuare. Nu voi spune motivul pentru care eu și cu Ioana nu vom mai colabora, adică nu voi spune motivul complet. Partea pe care voi, trebuie să o știți, este următoarea. Când am postat videoul cu fac colaborare cu Draco Avachin și am zis Draco, nu cu U, bun. Ioana Avachin s-a supărat, a scris în comentarii chestii, dar eu le-am șters pentru că mi s-a părut urâte. Și a postat pe canalul ei un video în care spunea că nu va face colaborări cu mine, că face colaborări cu altă fată numită Ali, că speră să-i respectăm decizia, dar nici măcar n-a spus de ce nu mai face colaborări cu mine. Asta totuși mi se pare de bun simț pentru că eu n-am făcut nimic și dacă ar fi spus s-ar fi dezabonat oamenii de la ea. În fine. Și da, videouri pe YouTube n-am mai postat pentru că trec prin perioada aia în care un avatuber, este chinuit de cei cu care colaborează. Deci, da. Într-un fel, nu sunt chinuită. Sunt mai mult, băgată în scandaluri, ca să zic așa. Și asta este. În fine, nu vreau să fac videoul acesta foarte lung, deci să trecem la ultima parte a videoului, în care vă spun că sunt foarte dezamăgită de Ioana Avachin și sper că într-o zi își va da seama că nu e frumos deloc ce face și își va cere scuze. Oricum nu voi mai face colaborări cu ea, vă spun de acum. Seria cu Abandonate în Moldova s-ar putea nici să nu mai fac, dar dacă o voi mai face, o voi face cu Anastasia, pentru că mi-a cerut și ea. Și da. Acum să vă spun că mi-am schimbat numele pe Instagram. Stați că trec acum pe el, să vedeți. Ok, mi-am schimbat numele, vedeți că mă cheamă Alia Avachin Oficial. Alia Avachin Live, pardon. Și contul ăsta l-am de când am făcut 34 de subscriberi. Adică pe bune! E atât de vechi contul ăsta. Mama. Am văzut așa azi un video, o poză, adică, în care am spus că voi face acest anunț și da. Dați follow aici dacă vreți să vedeți lucruri pe care eu le voi posta. Să vedeți anunțuri, să vedeți motive pentru care nu mai postez, să vedeți, nu știu, dacă mai fac giveaway-uri, să îmi scrieți aici că da, eu sunt câștigătorul, eu trebuie să primesc contul, bla bla bla, sau cadouri sau ce-o fi. Și da, cam atât a fost și cu acest videoclip și da, noi ne revedem data viitoare. Pa!